pe operativ, se niște chestiuni, domnul primar, domnul Cipura, trebuie să ajungă la București, la foarte important astăzi. Așa că dorim să fim foarte operativi, să fim foarte scuți, să văd nevoastră de cuvânt, să fim foarte exact. Înainte de a prezenta ordinea de zi și a cere aprobarea noastră pentru procesul meu de la ședința anterioară, nu există ordine. Sunt de la o asociație, doi domni și o doamnă, dar am dorit în câteva cuvinte, vă rog frumos, deci ați reținut ce am spus și pentru ședința noastră, și în câteva cuvinte să ne expuneți doreanțele. Vă rugăm, care din dumneavoastră doreți? Unul singur, atât. Este vorba despre numărul asociației și unde. Asociația numărul 17. Este vorba despre amenajările care s-au făcut în parcul Navia de la Legi. S-au făcut parțial, iar aleile care marginesc locurile au rămas prin zbeliște. Iar sunt cu derivelări, cu grot, cu lucru care împiedică mersul normal, chiar și a unui tânăr, apoi a unui om în vârstă. Este vorba despre tot ce înseamnă alee, despre strada Berchiu și în interior, 29, 27, 29, 31, 33. S-au început niște lucrări la 33. În discuția avută cu lucrătorii de acolo, ei se opresc undeva. Când asta? Când s-au început lucrările? Pe o săptămână, cred. Ei se opresc cu aleea undeva între scara 3 și 4. Aleea aia se va face cu, nu știu, escuit sau cum le zice elementelor respective. Dar ce se întâmplă? Scurgerea apei este spre incintă. Aleea care se va face va fi ca un dig. Pe timp de vară, la ploi mai consistente, apa va vălti acolo, că nu mai are când se scurgă, plus faptul că nu se va continua cu cei 3 metri, 4 metri cât sunt din alee până în scara blocului. Vă dați seama, adică să vii, să urci, să cobori, să faci tot felul de istorie. Mai este vorba despre alea care vine la școală și care este utilizată de Servsal pentru ridicarea gunoiului, încât containerele sunt în acea zonă. Aia trebuie neapărat refăcută pentru că s-a degradat. Iar când plouă, este plin apă, mizerie, nu există o amenajată, o scurgere care să colecteze apa, să o ducă undeva. Deci toată aia, când plouă mai mult, este sub apă. Un alt aspect important pentru noi și pe care îl solicităm primărie din 2010, este amenajarea parcării din faza liceului Nadia Comăneci. La fiecare solicitare a noastră din 2010 încoace, răspunsul invariabil este urmând să identificăm sursele și fondurile de finanțare pentru realizarea celor sesizate de dumneavoastră. Eu bănuiesc în 5 ani s-au vânturat atâția bani. Oricum, parțial s-a făcut. În 2010, parțial. Dar din 2010 până acum chiar nu se pot găsi niște bani să se continue acolo. Mă iertați, dar să știți că sunt foarte multe situații exact ca dumneavoastră. Din 2010 rețin și eu că sunt proiecte făcute pentru parcări care încă nu au fost executate. Mă gândesc... De nou pe rând și în măsura bugetului, cu dragă inimă, vă spun că le facem o prioritizare și le dăm în lucru pe măsura banilor pe care îi avem. Eu nu știu proiectul de amenajare a parcului, dar puteți să vedeți și dumneavoastră, sunt sute de bănci, iar două jocuri pentru copii și ale mai de mama lor, ce, cum sunt, că deja au început să degradeze pentru că n-are nimeni grijă de ele. Plus este instalația electrică făcută. Eu n-am văzut pe nimeni trăgând un cablu sau aprinzându-se odată un debil ăla. Alea spuse numai așa, de model, de formă, de design. Deja lămpile au început să sparg, plus mizeria care este acolo. Cine face curățenie din parcul ăla? Nu trebuie să aibă cineva grijă de el? Așa e, e important și cine face mizerie. Pentru alt, e domeniul public, luați măsurile pe care îi considerați acestea. Nu le ocupăm de domeniul public. Așa asociația, nu-i problema asociației, domeniul public.
pentru domeniul public plătim taxe. Deci aveți grijă de el, nu trebuie să avem noi grijă de el. Pentru că întotdeauna problemele care le ridicăm de la dumneavoastră nu vin decât indicații și directive. Faceți asta, faceți asta. Da. Eu am spus pe constructorilor. O problemă mai am de problema de aici. Este acel magazin, chioșc. Practic sunt două. În spate a devenit WC-ul public. E un miros peste lețea. În continuare blocului 27? Între 27 și acel chioșc. Cine are nevoie acolo, nu știu. Trebuie făcut ceva pentru că locatarii de la parter nu pot deschide geamurile să-și aerisească în căpere. Faceți ceva, da. Mulțumim. Da, mulțumim. Mulțumim frumos. Vă rugăresc așa, dacă puteți să lăsați numai de contact sau un mod prin care să vă... Sau dacă aveți o memorie ceva, aveți adresele noastre, sunt la dumneavoastră, ne găsiți acolo cu tot. Acum se termină ședința asociației de coordonare, dar nu așa ședința de consiliu. Bună ziua! Da. Ordinea de zi o cunoașteți, da? Proiectul hotărârii privind atestarea, modificarea și completarea domeniului public al municipiului Onești, a unor imobile și înscrierea în domeniul privat al municipiului Onești, a unor teren situate intravilat. Inițiator, Alexandru Cristi, viceprimar. Proiectul hotărârii privind aprobarea trecerii unor sectoare de drum pe care s-a proiectat extinderea intravilanului din administrarea Companiei Naționale de Autostrăzi și Drumuri Naționale de România, administrarea Consiliului Local, inițiatorul se-a închis, proiectul de hotărâre privind aprobarea cofinanțării organizării turneului internațional de cine eficientă în Antonescu, proiectul de hotărâre privind aprobarea cofinanțării organizării zilei internaționale pe Sfântul Dreptul, proiectul la 1 octombrie 2015. Dacă sunteți de acord cu ordinea de zi, cine este cu punct de vedere? Dacă îmi permiteți. Da. Aș aștepta ca la această ședință extraordinară să discutăm cel puțin două subiecte importante pentru administrația locală. Una, că una a fost legată de situația acelor bani, 15 miliarde, dacă îi mai folosim sau nu îi mai folosim, la demon. Am cerut ședința pentru o ședință extraordinară pe tema aceasta. Mai este o lună, o lună jumătate, deja vine frigul. Și trebuie să luăm o decizie în acest sens, nu am luat nicio decizie. Și a doua, aș aștepta ca acea creștere de salariu a personalului să fie pe lună de zi personalul primăriei. Acest subiect o să-l discute cu colega mea, trebuie să dezvolte subiect. Mulțumesc. La diverse. Nu, tot la mea. Eu la ora 6, eu vă spun... Asta nu sunt diverse. Durează un minut. Durează un minut. Hai să ținem ședința în ordinea care este, că așa aș avea și eu vreo 4-5 probleme. Este extraordinar. Durează două minute. Lăsați. La diverse. Președinte. Da. Primul punct. Are cuvântul domnul primar să prezinte, dar să prezinte. Domnul și domnul consilier, conform prevederilor legii 213 pe 1998 privind proprietatea publică și regimul juridic al acesteia, cu modificările și completările ulterioare și a legii 215 pe 2001, domeniul public al municipiilor este alcătuit din bunurile care, potrivit legii sau prin natura lor, sunt de uz sau de interes public local, declarate ca atare prin hotărârea Consiliului Local, dacă nu sunt declarate prin lege, de uz sau de interes public național. Atribuțiile privind administrarea domeniului public și privat sunt partajate între primar și Consiliul Local. Astfel, potrivit articolului 63 alineatul 5 litera D din legea 215 pe 2001 administrației publice locale, una din atribuțiile primarului este aceea de a lua măsuri pentru asigurarea inventarierii, evidenței statistice, inspecției și controlul efectuării serviciilor publice de interes local, precum și a bunurilor din patrimoniul public și privat al unității administrativ teritorial. Conform articolului 36, anumitul 1 litera C, Consiliul Local exercită atribuții privind administrarea domeniului public și privat al municipiului. De asemenea, potrivit articolului 21 din legea 213 pe 1998, inventarul bunurilor care alcătuiesc domeniul public al unităților administrativ teritoriale se întocmește, după caz, de comisii special constituite de președinții Consiliului Județene, respectiv primari. Inventarele documente potrivit prevederilor legale se însușesc după caz de Consiliul Județene, Consiliul General sau de Consiliul Local. Inițial, prin inventarul bunurilor din domeniul public al municipiului Onești a fost însușit prin hotărârea Consiliului Local numărul 39 din 1999 și a atestat prin hotărârea de guvern 1347 pe 2001 privind atestarea domeniului public al județului Bacău, precum și municipiul, orașul și comunul din județul Bacău. Cu ocazia efectuării ridicărilor topografice, necesare întocmirii bazei de date GIS,
precum și a stabilirea atributurilor geografice folosite la inventariere, detaliate în raportul de specialitate, s-au constatat diferențe între întinderile și geometriile unor corpuri de proprietate față de cele înscrise inițial în hotărârea de guvern 1347/2001, anexa 3, inventarul bunurilor care aparțin domeniul public al municipiului Onești, precum și pentru cele atestate în domeniul privat al UAT-ului cu destinația de terenuri situate în intravilan, față de cele arătate mai sus. Consider că sunt îndeplinite condiții de legalitate și oportunitate și propun Consiliul Local adoptarea hotărârii în forma și în conținutul prezentat în proiect. Reprezentantul compartimentului specializat. În momentul de față, primăria municipiului Onești desfășoară concomitent mai multe activități. Acolo finalitate va fi stabilirea atributelor geografice și non-geografice pentru mijloacele fixe, imobilele, aparținând domeniului public sau privat. Compartimentul cadastru și registrul agricol intenționează să constituie o bază de date geospațiale suprapusă în straturi, care vor fi grupate în footer class și footer data set. Adică sunt niște denumiri impuse de standarde de GIS. Totodată fiecare strat va fi livrat în formă atât pe hârtie cât și pe suport marcat. Finalitatea acestor lucrări trebuie să colecteze elementele de planimetrie care au fost recepționate până acum la OCPI. În același timp, împreună cu Direcția Economică, se efectuează inventarierea bunurilor patrimoniale în vederea realizării reevaluărilor impuse de ordinul 221/2015 pentru completarea normelor metodologice privind reevaluarea și amortizarea activelor fixe corporale aflate în patrimoniul instituțiilor publice, aprobate prin ordinul Ministrului Economiei și Finanțelor numărul 3471 din 2008. În acest semn, cu ajutorul unor firme de specialitate, sunt efectuate întâlniri de plan fotografice, în urma cărora, la fel ca și în expunerea de motive, s-au găsit diferențiali între întinderi și geometrie. Ca urmare, am avut în vedere ridicările topografice pe care le-am descris, propunem modificarea și completarea anexei 3, aprobată prin hotărârea Consiliului Local, numărul 39/99 și aprobată prin HG 1347/2001 privind atestarea domeniului public al Delta Bacău, precum și al municipiilor, orașelor și comunelor Delta Bacău, după cum sunt prezentate în anexele 1, 2, 3 și 4 la hotărârea, la prezenta hotărârea. Mulțumesc. Comisia de specialitate? Cu majoritate de voturi am vis favorabil. Mulțumesc. Discuții? Am dat o singură întrebare. Mai sunt cumva zone din oraș care ar trebui trecute în acest inventar? Poate se tot reactualizează. Dacă mai sunt zone din oraș care urmează a mai fi trecute în situații, sau dacă se depistează, probabil. Sau se scoate. Trebuie să detaliez un pic. Pentru fondurile europene trebuie să ridicări în plan foarte duroase efectuare. Datorită faptului că în momentul de față se lucrează din partea de sud vest a orașului, adică de la strada Libertății, se măsoară fiecare porțiune în parte. HG 1347/2001 s-a realizat prin ridicări, prin măsurători cu aparatură clasică, pe cale directă, ce nu au avut un toleranță admis. Vor mai fi permanent, vor fi completări și modificări ale bunurilor ce conține domeniul public sau privat al Onești. Funcție de necesitate, deoarece nu avem bani ca să introducem. Da, mulțumim. Discuții. Dacă nu trece la vot, cine este pentru? Mulțumesc. Proiectul numărul 2. Împotrivă? Abține? Da, mă scuzați. Eu am văzut că erau toți pe.
democratic. Și dacă am, dacă am votat noi, este anciul răspuns. Da, proiectul numărul 2. Domnilor și domnilor consilieri, prin proiectul de actualizare a planului urbanistic general s-a propus extinderea intrapilanului municipiului Ionești de-a lungul drumurilor naționale, în urma analizei situației existente și a Direcției de Dezvoltare Urbană a municipiului nostru. Lucrarea este depusă spre avizare la organismele centrale și teritoriale interesate, printre care și Compania Națională de Autostrăzi și Drumul Național din România, care, conform conținutului cadru al documentației necesară pentru obținerea avizului pentru planul urbanistic general, impune emiterea unei hotărâri de Consiliu în vederea exprimării acordului de preluare a acestor sectoare de drumuri în administrarea Consiliului Local al Municipiului Ionești. Deoarece obținerea avizului CNADR este o condiție esențială aprobării ulterioare a planului urbanistic general actualizat, supune spre analiză și aprobare Consiliului Local proiectul de hotărâre în forma prezentată. Mulțumesc! Doamne, domnul consilier, urmărând Direcția de Dezvoltare, ca și rezolvarea unor probleme urbanistice generate de evoluția spontană a localității, elaboratorul proiectului de actualizare a PUG-ului propune extinderea intravilanului în urmul unor drumuri naționale pe o lungime totală de 1,3 km aproximativ, conform datelor de identificare din anexa la prezentul raport. Analizând temeiul legal, OG 43 prin regimul drumurilor, acesta stabilește că sectoarele de drumuri naționale, incluzând lucrările de artă, amenajările și accesurile aferente, situate în intravilanul municipiilor, sunt în administrarea consiliilor locale respective, iar în cazul modificării potrivit legii a limitelor intravilanului, a municipiilor, limitele sectoare de drum naționale aflate în administrarea consiliilor locale se modifică în mod corespunzător cu acordul și valabil al Ministerului Transportului, cu actualizarea inventarului bunurilor de proprietate publică a statului, aflat în administrarea acesteia. Verificând în acest sens limita intravilanului existent și protocolul de predare primire numărul 20.266 din 10.10.2012, încheiat între Ministerul Transportului și Consiliul Local al Municipiului Ionești, constatăm că nu au fost preluate în întregime sectoare intravilane în drumul național, rămând o diferență de aproximativ 1 km, care se va adăuga acestor sectoare de drum pe care s-a extins extravilanul, lungimea totală preluată devenind astfel 2,4 km aproximativ. În același temei, secția de drumul național Bacău, prin adresa numărul 1327 din 1.6.2015, condiționează obținerea avizului din partea Companiei Naționale de Autostrăzi și Drumuri de adoptarea unei hotărâri prin care Consiliul Local al Municipiului Ionești își exprimă acordul cu privire la trecerea acestor sectoare de drum național pe care s-a proiectat extinderea intravilanului din administrarea Companiei de Drum Naționale în administrarea Consiliului Local al Municipiului Ionești. În conformitate cu documentația aprobată și consultul cadru aprobat de către Minister. Ținând cont de cele expuse mai sus, în temeiul articolului 21 din OG 43 privind regimul drumurilor și articolul 36 și 45 din legea 15 prin administrația publică locală, propunem preaprobare pe Mulțumesc, Comisia 2. Aviz favorabil. Discuții? Da, poți doar consiliezat. Dacă o întrebare, vă rog, legat de planul urbanistic general, știu cum mai sunt zone în oraș care nu sunt incluse. Cel puțin în zona Consiliului spre Buciune, pe stânga, în complex de locuințe care nu sunt incluse în acest plan urbanistic general, dânsii ar vrea să-și tragă curent electric. Am înțeles de la dânsii, dar vreau să mă corectați dacă am înțeles greșit. Pentru a beneficia de curent electric, ar trebui să fie inclus în acest plan urbanistic general. Includerea în intravilan. Intravilan, exact. Zona este inclusă, este propusă să fie inclus. Deci urmează. Da. După ce... Ca un termen de așteptare, ca oamenii să știe cam cât ar dura. Ține foarte mult de organismele teritoriale, care acolo își avizează documentația. Măsura în care acestea avizează favorabil și nu au obiecțiuni, ar trebui ca la început anul următor să avem... Cam care ar fi în alte zone în afară de aceea care au enunțat-o în oraș? Oamenii s-au aflat. Aceasta ar fi singura zonă izolată. Singură. Singura zonă izolată. Restul zonelor sunt în prelungirea intravilanului existent. Vă mulțumesc. Da. A doua întrebare. Dacă ne puteți reaminti, nu mai țin minte, din acel credit de 150 miliarde pentru, care a fost luat pentru finanțarea, pentru repararea drumurilor în oraș, care ar fi suma care s-a utilizat până acum, vă rog frumos? Dacă ne puteți da o informație. Sau pentru elaborarea publicului? Nu. Pentru repararea drumului. Domnul director. Nu, o întrebare economică, pur economică.
Din acel credit de 150 de miliarde, o parte din el a fost folosit pentru cofinanțarea proiectelor europene. Vreau să știu din acea sumă de 150, cât s-a folosit? 99 de miliarde. Deci în jur de 100 de miliarde. În momentul s-a folosit pentru 33 de miliarde pentru fonduri europene, iar diferența a fost restituit, restituit credit. Dar repararea drumurilor s-a făcut cu firma DBP în oraș, am înțeles. La astea din aia, nu. Repararea s-a făcut societate, prin licitație. Repararea domnului DPP s-a făcut la mal, vorba de un kilometru sau de 5 km. Ne puteți da o evaluare a costului reparației zonei de la mal sau o zbătură de informații? Măcar cu ședința următoare, când puteți da această informație. Dar vă spuneam că în jur de 600 de milioane, 6 miliarde lei, cu tot cu materiale. 6 miliarde, da. Zona. În jur de 6 miliarde. În jur de 6 miliarde, reparația de la mal. Toată porțiunea de la mal. O mică atenție. Primăria a cumpărat materialele, iar DTP a executat regie. Dar mă refer la întreaga sumă. Se nimerește povestea aia cu că a făcut DPP-ul de 100 și ceva de mic ca depășit. De asta își punem întrebări ca să fim mulțumesc. Domnul director, greșesc în ceea ce spun. Primăria a cumpărat materiale. Da, materiale, materiale sunt cumpărate de primărie, manovera și toate celelalte lucrări s-a făcut de către societatea noastră, care are în administrare întreținerea drumului. Și nu era necesar să organizăm o licitație. Deci, în legătură cu cuvânt, care, desigur, trebuie să aibă incluse și drumurile naționale care rezultă la șur, sunt câteva lucruri de clarificat. Și, în primul rând, este vorba de platforma Îngrișești, care este moșia Uneștului și care astăzi se află în litigiu la ANCPI în legătură cu această chestiune. Ca și la ocupatul, după 90, în virtutea unei situații care s-a petrecut în vremea respectivă, cetățenii de acolo sunt proprietari de teren, dar limita administrativă a comunei și apoi a municipiului Onești și la reîmpărțirea administrativă din 1968 aparține orașului nostru. Și acest litigiu trebuie rezolvat și după aceea să se includă și această suprafață de aproape 200 de hectare care sunt, repet, în zona administrativă a orașului. Deși marea majoritate a proprietarilor sunt din comuna Cașin. Dar sunt și din Poituz și din Filipești și Bogdănești în altă parte și e o chestiune care trebuie rezolvată. Nu se va putea face acest buc fără această zonă. Deci vreau să înțelegeți foarte bine că aparține orașului, vedeți între zona de șerzi, dar ce urmea să zic, în sus este o zonă virală, liber, apoi la teren agricol, care îl defineau proprietari din Cașin, dar pe zona administrativă a municipiului Onești. A Oneștiului înainte și apoi a municipiului. Asta e o problemă. Deci asta aș vrea cu domnul director de la Urbanism. A doua chestiune este legată de CNADR. Se dovedește că această instituție a statului român este total neserioasă în raportul cu municipiul nostru. Știți bine că avem 16 km de drum care străbat orașul nostru. Drum național. Drum național, bineînțeles, aici se referă CNADR. Ei, n-au reușit să facă aceste reparații și ne-am hotărât noi cândva să le facem într-o disperare, cu acel credit. Nu s-a reușit să facă nici asta pentru că la un moment dat s-a stopat din diverse considerente, nu le analizez eu acum. S-au trecut drumurile naționale dinspre Brașov, dinspre până la Radeana, de la Voivodul, nu? De la pasajul Caron, după aceea către Brașov, s-au trecut la CNADR înapoi să apuce de ele. Iar câte au trecut 3 ani de zile și nu s-a reparat nimic. Acum, la efortul financiar care trebuie să facă comunitatea noastră, mai adăugăm 601,3 km sau 2,4 care, în continuare, vin în aparajul nostru să le reparăm. Vreau să vă spun că din 1997, când a fost dată legea aceasta cu transferul drumurilor către municipii, municipiul nostru nu a primit un leu pentru ca să facă reparații la aceste drumuri naționale. Sporadic, au făcut și ei din când în când. Dar reparațiile capitale, după aproape 20 de ani, vreau să vă spun că nu s-au făcut. Și acum, în continuare, segmentele de drum care le dăm și vor fi deteriorate, cad în responsabilitatea municipiului și a banilor care îi are acest oraș. Deci cred eu că aici, dacă facem această preluare de drumuri și pozul mai durează încă un an, doi, cine știe, noi vom fi responsabili, pentru că se încheie un protocol, între municipiul și cine adere Iași. Și se preiau aceste lucruri, indicând probleme orașului. Eu cred că ar fi bine să amânăm acest lucru, să se lucreze la pus pe toate celelalte componente aduse la zi, și după aceea să se meargă la CNADR. Și încă o chestiune. Va trebui ca locuitorii din zona respectivă să meargă la CNADR să ia aprobări în legătură cu drumul. Adică îi punem pe oameni pe drum. În afară de multe avize, Enel, Gaz, Telecom, Vodafone,
știu ce mai e, vine și CNADR-ul. Știți la ce mă refer? La eliberarea de autorizații de construcții. Adică îngreunăm lucrurile în loc să le reducem. Cred eu că e bine să analizăm această chestiune și să vedem dacă este oportun să luăm acum acest aviz sau să luăm mai târziu. Poate să clarifică restul de probleme. Celelalte trebuie să luate fără și poate că nu suntem în litigiu cu ei. Cred că asta ar fi o chestiune. Mulțumesc. Mulțumesc. Altcineva, nu permiteți un singur interpelare un minut. Avem o adresă din partea CNADR-ul, că tot a ridicat domnul consilierul de navă acest subiect, prin care dânsii, din data de 1 aprilie 2015, prin care dânsii spun că aceste drumuri, care noi credem sau sperăm să fie în atributul lor de rezolvare, sunt la noi. Vreau să știu dacă aceste drumuri au ajuns, sunt în administrarea municipiului Onești sau tot așteptăm la CNADR să repare aceste drumuri. Dacă ne puteți da un răspuns, asta o să vă dau adresa oficială din partea CNADR-ului, din care spun că intră în sfera de competență autorităților locale, respectiv primăria municipiului Onești. Drumurile vor fi preluate de CNADR atunci când se vor semna actele de predare primire. Deși spun că a fost semnat un protocol de predare primire în data de 10-10-2012, între prin hotărârea de guvern 84-2011, aceste sectoare de drumuri naționale au fost retransmise spre administrarea municipiului Onești, ulterior a fost încheiat un protocol de predare preluare, numărul 20.266 din 10-10-2012 și 45.211 din 15-10-2012. Este hârtie oficială a CNADR-ului. De asta vrem lămuri. Sunt în administrarea noastră sau a CNADR-ului? Ca să ne așteptăm ca ai vă speriți că vor repara drumul care am Mărășești. Cu siguranță, dacă stă de 2-3 ani așa, cu siguranță nu-i la ei. Care Mărășești este reparată, domnul? Mă rog, spre Rădeana, de la Carajul. Ce scuze? Deci nu cunoașteți. Da, mă scuzați, sigur am mai greșeam. Aștept un răspuns. Da, o să lăsați acea adresă să facem verificarea. Din ceea ce mi-amintesc eu, în anul 2012, faceți referire la celebra hotărâre de guvern. 84 din 2008. Da, celebrului guvern Boc, care ne-a trimis înapoi acea stradă, spunând că este reparată integral și, de fapt, era reparată numai până la Negrești, la Negoiști. Asta știu. Permiteți, domnul președinte. Problemele de dat. Deci, în 2011 a declanșat scandalul cu CNADR-ul. Drumurile respective au fost predate dânșilor ca să înceapă reparațiile restul din 2008. Nu au făcut nimic. Nu? Iar în 2011, printr-o hotărâre de guvern, și semnată de guvernul de atunci, s-au retransmis municipiului nostru și în care se spunea, drumurile dumneavoastră care sunt prin oraș și sunt naționale, sunt toate reparte. Și la care noi am pornit atunci o acțiune în care am luat creditul, am făcut adrese peste tot, fotografii în legătură de starea drumurilor care era și au rămas din acele drumuri refăcute astăzi, drumul de la Carom până la Rădeana, care arată deplorabil, drumul către Brașov, drumul către Bacău, la ieșirea din oraș, nu numai zona care este la obor acolo, nu? Și această chestiune face ca noi astăzi să avem drumuri în continuare în posesia municipiului, date în administrare, deși Consiliul Local a luat o hotărâre prin care se retransfere din nou la CNADR, în baza unor promisiuni care s-au făcut la vremea respectivă în 2013. 12 decembrie, încolo 13. Ei din nou au preluat, să zic că noi le avem, adică le-am dat vouă din 1997 aceste drumuri. Deci sunt proprietatea noastră a statului român, dar care aveți în administrare cei din municipiul Onești. Deci astăzi sunt în continuare în administrarea noastră. Astăzi. Cu toate mișcările care s-au făcut și promisiunile care s-au făcut. Da, mulțumim. Altcineva dacă mai dorește? Dacă vreau și până la vot, proiectul de hotărâre de acolo am prezentat. Cine este de acord? Dacă se abține cineva? Da, domnul consilier de mână. Dacă e cineva împotrivă? Mulțumesc, proiectul de hotărâre. Proiectul numărul 3. Domnilor și domnilor consilieri, educația fizică și sportul sunt activități de interes național sprijinite de stat. Statul recunoaște și stimulează acțiunile organizatorice și de promovare a educației fizice și sportului desfășurate de autoritățile administrației publice centrale și locale. Prin adresa numărul 40765318/2015, Asociația Sportivă Tenis Club Onești, cu sediul municipiului Onești, strada Mărăș, numărul 52, reprezentantă prin domnul Roland Șorodoc, în calitate de președinte, solicită acordarea de la bugetul local pentru organizarea în perioada 9-12 septembrie a unui turneu
internațional de tenis în Sulcea cofinanțare cu suma de 8.000 de lei. Având în vedere solicitările asociației, vă propunem alocarea de la bugetul local a sumei menționate pentru cofinanțarea organizării turneului internațional de tenis Gentlemen Tennis Cup ediția a 4-a. Da, Doamnelor și domnilor consilieri, având în vedere prevederile articolul 36 alineat 6 litera a punctul 6 din legea 205 privind administrația publică locală cu modificările și completările ulterioare, prevederile articolul 3 alineat 2 din legea 273 privind finanțele publice cu modificările și completările ulterioare, prevederile 69-2000 legea educației fizice și sportul actualizată pentru organizarea turneului internațional de tenis va avea loc în perioada 9-12 septembrie în municipiul Onești. Propun alocarea la bugetul local pentru cofinanțarea acestei activități suma de 8.000 lei. Competiție organizată din Primăria Municipiului Onești și Asociația Tenis Club Onești. Conform adresei 40766 din 2005 și bugetul evenimentului este de 16.910 lei. Suma se va acorda de la capitolul 6702 Cultură, Sport din structura bugetului local și va fi utilizată pentru plata premiilor și arbitrilor. Față de cele menționate, vă să aprobați proiectul de hotărâre în forma prezentată. Comisia, aveți favorabil. Mulțumesc, comentarii. Da, dacă vreau comentariu. Da. Cred că e bine că administrația se implică în activitatea sportivă. Totodată vreau să reamintesc un subiect care l-am mai discutat astăzi, vară, mai iunie, legat de sala polivalentă. Vă rog frumos, urgentați lucrurile acolo, pentru că vine sezonul rece, vine sezonul foios, infiltrările sunt, iar nu putem folosi sala pentru competiții pentru care a fost proiectată. Asta e singurul mea rugăminte, să urgentăm acolo pe tavă. Mulțumesc, da. Mulțumesc. Mulțumesc. Cine este de acord proiectul? Dacă se abține cineva, dacă este împotrivă. Mulțumesc, proiectul 4. Doamnelor și domnilor consilieri, Organizația Națiunilor Unite a apreciat în anul 1990 că este necesar ca statele lumii, guvernelor, să omageze generațiile vârstnice pentru contribuția lor la dezvoltarea societății. Prin rezoluția numărul 45, pe 106, din data de 14 decembrie 1990, ONU a stabilit ca ziua de 1 octombrie să fie înscrisă în calendarul lumii ca zi internațională a persoanelor vârstnice. De la acea dată, în toate țările, dar și în România, au avut loc manifestări diferite care au fost scop aprecierea persoanelor vârstnice. Pentru că ziua de 1 octombrie este întreagă observată în municipiul Onești, propunem organizarea unei manifestări la care vor participa pensionare din municipiu. Cu această ocazie va fi invitată interpreta de muzică populară Irina Loghin. În acest cadru se propune ca Primăria Municipiului Onești să contribuie la organizarea acestui eveniment în aprobarea Consiliului Local cu suma de 35.000 de lei. Tot cu această ocazie vor fi sărbătorite și premiate cuplurile oneștene care au împlinit 50 de ani de căsătorie. Față de cele menționate, rog să aprobați proiectul de hotărâre în forma prezentată. Mulțumesc. Cu partea cu specialitate. Doamnelor și domnilor consilieri, având în vedere prevederile articolului 36, alineatul 6, litera punctul 4 din legea 215/2001 privind administrația publică locală cu modificările ulterioare, prevederile legii 273 din 2006 privind finanțele publice locale cu modificările ulterioare, Primăria Municipiului Onești susține și promovează valorile sociale, culturale, civice și sportive din comunitatea oneșteană. Spiritul constructiv și creativ, activității care duc în plus de imagine municipiului Onești. În cadrul Primăriei Municipiului Onești, s-a analizat posibilitatea organizării Zilei Internaționale a Persoanelor Vârstnice, manifestarea urmând să aibă loc în sala polivalentă Nadia Comănești din municipiul Onești, cu un spectacol susținut de interpretă de la muzică populară Irina Loghin. Tot cu această ocazie vor fi sărbătorite și premiate cuplurile oneștene care au împlinit 50 de ani de la căsătorie. La încheiere se va oferi fiecare persoane vârstnice participante la eveniment câte o floare și o cutie de bomboane. Pentru această manifestare este necesară să se aloce suma de 35.000 de lei din bugetul local. Față de cele menționate, vă rog să aprobați proiectul de hotărâre în forma prezentată. Vă mulțumesc! Mulțumesc. Aveți favorabil din partea Comisiei. Discuții, vă rog. Vreau să reamintesc în primul rând că acest proiect este unul liberal la origini. Domnul consilier Bulcu este cel care l-a inițiat acum câțiva ani și ori bun. În al doilea rând aș vrea să subliniez faptul că, bineînțeles, vom fi de acord cu acest lucru, dar pentru că văd că sunt bani și pentru tenis, sunt bani și pentru vârstnici, o să vreau să
vă aduc la cunoștință faptul că astăzi grupul liberal a depus pe ordinea de zi a proiectului a Consiliului Local un proiect de hotărâre privind majorarea salariilor funcționarilor din cadrul administrației publice locale cu 12%. Proiect care la ședința trecută a picat din cauza faptului că o bună parte din consilierii prezenți aici s-au opus. Noi am... Nu s-au opus. Care e diferența între a se opune și a se abține? S-au abținut. Fiți corect, vă rog. Efectul tot acela este. N-a trecut proiectul, asta s-a întâmplat. Dat fiind faptul că raportul de specialitate ne spunea de la ședința din 28 august faptul că există fonduri pentru ca primăria să poată suporta această creștere salarială, noi am depus proiectul pe ordinea și probabil că o să intre în ședința următoare de Consiliu Local. Atât am avut de spus. Da, mă bucur că apreciază liberalismul din mine și din domnul Laurențiu și inițiatorii acestei inițiative de a sărbători 1 octombrie. Nu știu dacă la vremea aia ONU stabilise ziua de 1 octombrie ca ziua pensională, mai puțin contează asta. Revenind la problema cu salariile, încă în primele momente de după ședința de săptămâna trecută, am decis organizarea unei ședințe împreună cu personalul din primărie. Am avut discuții cu dumneavoastră și proiectul de creștere a salariilor va fi reintrodus în ședința ordinară din luna septembrie. Ai putea să puneți pe extraordinar, dacă... Mai sunt discuții de purtat. Da, domnul... Mă vede voi iară să fac niște completări. Ridicați mereu mingea la fileu, dar... Nu reușiți să pasați în terenul celălalt cu caracteristică care m-am obișnuit deja. Că toți ați amintit de o anumită atitudine într-o ședință de Consiliu Local a unor consilii, este a fost și cred și acum că este o atitudine responsabilă. După cum am spus și domnul director economic aici prezent, a recunoscut ceea ce am spus, suporta o analiză mai în profunzime asupra unor probleme legate de bugetul local, dacă este constituit până la sfârșitul anului 2015. Cum poți iei niște măsuri doar cu un caracter populist și de dragul de a te da bine între ghilimele, pe lângă o anumită categorie de electorat. După cum am spus-o în mai multe rânduri, campania electorală la Onești a început, dar e responsabil. Se doresc a se lua măsuri populiste, fără a se analiza din punct de vedere economic situația de fapt. După cum ați văzut și dumneavoastră, și nu sunteți străini de cauză, mai devreme au fost prezenți aici niște reprezentanți ai unei asociații de locatari din municipiul Onești, care ne semnalau, trăgeam un semnal de alarmă privind lipsa unor amenajări din punct de vedere pietonal, niște alei. Este o situație care este întâlnită în Onești, în anumite zone. Și de ce nu intervenim rapid în toate zonele? Același motiv ca de fiecare dată, și anume lipsa fondurilor care să satisfacă toate aceste nevoi ale comunității. Cereți dumneavoastră să facem o mărire de salariu de dragul de a o face și nu am putut să facem lucrul acela în acel moment, a trebuit să mai purtăm discuții aplicate cu domnul director general, cu cei de la sindicat și să primim răspunsuri la întrebări foarte precise legate de bugetul pe care îl avem până la sfârșitul anului, de cheltuielile pe care le avem privind utilitățile publice, serviciile publice până la sfârșitul anului, de alte angajamente de plată legate de fondurile europene și alte cheltuieli neprevăzute. Întrebări pe care, în momentul ședinței, nu le aveam primite de la domnul director economic. Și atunci de ce ați spus pe ordinea de zi proiectul? Adică... Iar n-ați fost atent. Proiectul a fost joi, da? Da. Luni am avut ședință cu cei din primăria municipiului Onești, o ședință în care s-au pus întrebări, s-au primit răspunsuri în scris din punct de vedere bugetar, după care s-a luat o concluzie și după care s-a și promovat inițierea unui proiect. Cum mult înainte să vă gândiți dumneavoastră?
Da, proiectul a fost păstrat pe ordinea de zi pentru că este o dorință a sindicatului, a fost o dorință a sindicatului, care reflecta o viziune comună a salariaților din primărie și nu puteam să-i privesc de acest drept de a pune în discuție în ședința de Consiliu Local un proiect care să vizeze un drept al salariaților din primărie. Domnule președinte, dragi colegi, permiteți-mi, vă rog, să mă retrag. La ora 18 trebuie să ajung la Ministerul Culturii. Da, mulțumesc, domnule. Dar eu atât mai aveam un singur lucru de adăugat. Întrebați-mi de ce s-a pus proiectul, nu pe ordinea, de ce s-a pus proiectul pe ordinea de zi a ședinței din 28 august, dacă nu erau date. Doamna consilieră, dacă s-a va pune la ședința următoare, este ok tot. Da, da, bine. Răspunsul acela l-ați primit de la inițiator, nu vă puteam răspunde eu în numele dânsului, dar eu mi-am exprimat doar modul cum mi-am exercitat dreptul la vot în acea ședință. Atât, nu am dat explicații de ce. Da, dacă mai dorește cineva, deci în legătură cu punctul de la ultima zis, lumea asocia această celebrare care se face pentru cuplurile care au 50 de ani de căsătorie, în sala polivalentă, o consideră normală, anapoda, sunt oameni foarte în vârstă, oameni care de-abia se mișcă unul dintre ei. Intimitatea care oferă sala de obicei căsătorii pentru grupurile respective de cetățeni care vin acolo este cu totul altă, este o chestiune specială. A face publică chestia asta o consider neavenită și cred eu că aici ar trebui să reflecte autoritatea executivă și să lase lucrurile să decurgă așa cum au mers ani de zile în sala de obicei căsătorii destinată special pentru așa ceva. Deci cei care au 50 de ani de căsătorie, mare majoritate, au peste 80 și ceva de ani, îl sui pe scenă acolo ca să vedea câte de bun bani. Oameni buni, hai să fim un pic serioși în chestia asta. A doua chestie. Sala polivalentă este pentru întregile sportive. Nu este pentru spectacole de muzică ușoară. Audiția se face execrabil. Datorită rezonanței care există în interior, este mult metal. Deci cel care stă în sală aude o bubuială în cap și atâta tot. Deci pe departe de a fi o rezonanță care să fie ascultată, la care să fie ascultată o muzică fie populară, fie ușoară. Deci în cadrul ambiental, specific casei de cultură, unde sunt 700 și ceva de locuri, sala arată foarte bine și acolo se poate face spectacol, într-adevăr, în care să-și audă respectivul ce cântă la acolo. Din face în sală, nu se audă, nu este pregătită sala pentru așa ceva. Și cred eu că aici ar trebui analizat, zic eu, domnul președinte. Primul punct ar trebui de asemenea luat în ordine, în discuție, dacă e oportun sau nu. Și a doua chestiune, au mai fost niște manifestări de genul ăsta cu muzica, nu s-au de oameni. Și au venit numai reproșul și mai și plouă pomba în ziua respectivă și am și eu. Dacă de un ton cu domnul... Poate au noroc și nu plouă. E nevoie la agricultură? Da, s-a spus aici de utilizarea responsabilă a banului public. Vreau să știu cum v-ați gândit la asta, când ați fost la EZIN cu 22.000 de euro cheltuiți în banul public. Asta vreau să știu. Nu, vă explică domnul Pantil și cu domnul Florian. Când au fost în fiecare an, începând din 2008, de câte două ani la cursuri de perfecționare, odată la mare și odată la multe. Că au mers foarte bine, că au mers. Problema este de ce primăria accesează aceste cursuri la nivelul financiar care spune. Se poate face o selecție la nivelul lor. Se poate face o... Întrebați ordonatorii. Păi, ordonatorul dumneavoastră faceți parte din echipa din aceasta. Nu sunt ordonator de credință. Discutați cu cea care este. Discutați dumneavoastră. O să discut subiectul ăsta. Ați făcut o afirmație greșită, domnul. Domnul Florian, dumneavoastră o singură dată pe an, fiecare an începând din 2008, sunt actele, iar domnul Panfil de câte două ori pe an, începând cu 2008, sunt acte în sensul. Bun, fiecare an mi-aș după gardul din suire. Sigur. Un merit trei ori ca în gardul. Am un metru de mie niște. Și n-am studiat înainte de 2008. Am zis să fie rezonabil, nu ca alții. Sunt cursuri state de prin vece, așa că degeaba am învățit. Da, e jenant. Este domnul Florian, așa spun și eu, că este o discuție care întotdeauna este provocată de către colegii dumneavoastră. Niciodată de altcineva. Dar solicitările noastre sunt pertinente și aș... Și răspunsurile sunt pe măsura întrebărilor dumneavoastră. Vă mulțumesc frumos. Da. Da. Dacă nu mai sunt acolo. Domnul președinte, dacă dați voi să fac o precizare.
participanților, se oferă câte o floare dintr-o sticlă de șampanie. Deci, articolul redactat și n-a făcut precizare. O floare și o cutie de bomboane. Credeți că cutia bomboane și scandal mare anul trecut? Poftiți? Cine a zis de cutia de bomboane? E și scandal mare. Nu am fost în sală, eu vă spun ce e. Nu avem dată la locul scurpului se duc. Să fie locul să aveți ce să faceți, sigur. Pentru acest punct care vă știu acum. Da, mie mi se pare interesant. Da, lipsește inițiatorul, dar cred că asta se poate rediscuta locația și pe 24. Celalte, se supune la vorcere în alte condiții din proiect, sau celelalte propuneri din proiectul de hotărâre. Și în legătură cu locația, până pe 24 ori la președință, având în vedere că e o săptămână înainte de 1 octombrie, când va fi sărbătorită ziua internațională a persoanelor vârstnice, deci a pensionarilor, o să fie timp de stabilit locația. Să le discutăm, având în vedere că inițiatorul nu este prezentat. Supun la vot, deci, în afară de locație, celelalte prevedere ale proiectului de hotărâre. Dacă sunteți de acord. Dacă este cineva împotrivă? Abține? O abține, da? Nu scrie în hotărâre. Nu scrie locația. Scrie doar în expunere. În expunere. Poate discuta la ședință. Poate discuta la ședință. Poate discuta la ședință. Având în vedere că ești extraordinar, vă mulțumim. Nu se jubează. Am mai făcut o mai.